dulce și duioasă mamă, adesea încerc să te alin. Văd că te cuprinde o teamă și în jurul tău există chin. Te văd cu ochii plini de lacrimi, cu gândul Fredon în prim veac, și mă gândesc la câte patim n-ai reușit să ai un leac. Tu ești o stea din carul mare. Bună ziua, vă spuneam că suntem de la surpriză Domn Ciriu Iași. Știm că sunteți sărbătorit astăzi, avem o surpriză pentru dumneavoastră. Din partea cuiva drag? Și aș vrea să vă întreb dacă bănuiți cumva din partea cu mine, da, surpriza. Din partea Loredana. Mă așteptați noastră cătulețul. Da, vai, pe mulțumesc. Pentru că avem și un mesaj pentru dumneavoastră. Așa. Și spune așa. Scumpa noastră mămică, felicitări de ziua ta. Pentru noi ești cea mai frumoasă mamă din lume și cea mai deșteaptă. Ne închinăm pentru toate lucrurile bune pe care le-ai făcut pentru noi. Îți suntem recunoscători pentru că ai fost și mamă și tată de câte ori a fost nevoie. Îți mulțumim pentru sprijin, pentru cunoștințe, pentru răbdare. Întotdeauna ne înțelegi și ne sari în ajutor atunci când avem nevoie. Iartă-ne dacă cuvintele noastre te-au supărat vreodată. Ești cea mai bună, blândă și importantă pentru noi. Un mare mulțumesc pentru tot. Toate cuvintele nu sunt suficiente pentru a putea descrie dragostea ce ți-o purtăm noi. Ne-ai sprijinit întotdeauna. Te-ai bucurat cu sinceritate de toate succesele noastre, iar noi, la rândul nostru, te vom răsplăti cu ajutor. Să știi că gătești cele mai minunate bucate și cele mai apetisante prăjituri. Și îți mulțumim pentru tot ceea ce ne-ai învățat. Să ne fii sănătoasă, să zâmbești mai des și să nu ai motive de supărare. Mămico, noi te iubim foarte mult și îți urăm un sincer la mulți ani. Cu drag din partea copiilor Loredana, Cristi și Daniel. La mulți ani! Și acum, dacă ați putea să le transmiteți și noastră ceva, să le spuneți ceva. Da, mă bucur pentru așa o surpriză. Nu mă așteptam, nu spunea că o să primesc un cadou special, dar nu mă așteptam chiar așa. Și să le doresc lor sănătate și multă putere să treacă peste toate necazurile, peste toate greutățile, încercările care vin. Nici nu mai știu.